Numesc Carmen Zacarian, am 19 ani și sunt din Chișinău. Astăzi este luni, 2 septembrie, ziua în care compania îmi transferă absolut toate comisioanele pe care le-am acumulat pentru săptămâna trecută. Și acum, drept dovadă, aș dori să trecem la un bancomat, cel mai simplu bancomat care există la noi în capitală, pentru a face un extras numerar. Acesta este cardul pe care îl primesc de la companie. Absolut toate informația de care aveți nevoie o fac doar de la mine. Skype-ul este mai jos. Așteptăm banii. Obțin cardul. Este un card care îl puteți face doar și doar la companie. Este imposibil să faceți astfel de card la noi în țară. Dar banii se pot face în orice colț al lumii. Poftim cecul. S-a primit că pentru săptămâna trecută au fost 4100 de lei timp de o săptămână. La sfârșitul acestui video o să vedeți pozele. Poftim acum banii. Nu este o problemă, adică sunt bani adevărați. Poftim cardul și poftim cecul. Ceva mai real decât acesta nu cred că ați putut vedea undeva. Am 19 ani, sunt din Chișinău, un băiat foarte simplu. La revedere! Salut! Mă numesc Irina și sunt parteneră companiei Safari. Astăzi vreau să arăt prietenilor mei și partenerilor mei că compania Safari plătește și vom merge și vom scoate bani de pe cardul acesta NXPay. Alegem numărul 1. Enter. Ridicarea numerarului. Cont de card. Deci, astăzi vreau să scot 5500 de lei. Suma maximă 5000 putem scoatem. Ok, noi vom scoate 5000. Așa. Ok. Aveți nevoie de cec? Da. Și ajutor. Deci, aceștia sunt banii, 5000 de lei și vom scoate încă 5000, încă 500. Ridicarea numărului, cont de card. Da. De lei. Aceștia sunt banii și vreau să spun doar un singur lucru. Dacă eu, care sunt o mamă și cresc un copil mic, adică în 2 săptămâni pot să fac acest venit de 5500 de lei în 2 săptămâni, înseamnă că tu și oricare din voi poate face acest lucru. Este nevoie doar de ambiție și o dorință mare de a face acești bani. Succes la fiecare
și vă așteptăm de curând în compania Fafai. Mulțumesc!